Metodele și tehnicile sistemului de management japonez privind creșterea productivității și avantajului competitiv au fost prezentate la cea de-a 7-a ediție a conferinței internaționale Spiritul Kaizen aplicat în economia românească. La evenimentul moderat de colega noastră, Cristina Lorenz, a participat domnul profesor Masaki Imai, fondatorul Kaizen Global în 1985, institut cu filiale în peste 40 de țări din lumea întreagă. Kaizen este cea mai bună cale prin care poți să treci peste criză. Eu cred că recesiunea a ajutat Japonia prin faptul că a determinat companiile să devină competitive. În orice societate, din domeniul producției sau al serviciilor, dar și în administrație, în orice loc al lumii, se pot aplica principiile japoneze. Pentru a pune în practică sistemul, trebuie înțeles un concept de bază pe care îl numim Muda. Este un cuvânt japonez ce înseamnă pierderi. Eu cred că în orice activitate există pierderi. În industrie, la nivel guvernamental, sunt foarte multe pierderi și dacă încercăm să le eliminăm, facem performanță. Cred că primul pas este acela de a stârni entuziasmul oamenilor pentru a face lucrurile mai bine și a trăi mai bine, a munci mai bine. Când aceasta se întâmplă la nivelul top managementului, atunci șansele sunt mari de succes. Pasul al doilea este să menții acest entuziasm și să-l transformi în rezultate concrete, având însă o structură și metode de aplicare bine puse la punct. Deci, instruire și aplicații continue. Pasul 3 este să creezi o stare de spirit și o cultură în organizație prin repetiție, prin dezvoltare permanentă și implicând toți oamenii. Chiar dacă Institutul din România are doar 7 ani de activitate, echipa condusă de Julien Bratu înregistrează performanțe de excepție. Practic au ajuns, dacă ne gândim la companii multinaționale, ca fabricile din România, din componența acestor grupuri, să devină primele în performanță în sistemul lor. De exemplu, ASSA ABLOY a ajuns în 3 ani de zile, prin Kaizen, sistematic aplicat, să fie pe locul 3 din 70 de companii, din 70 de țări. JTI este din nou una dintre primele companii în România, în sistemul JTI mondial, care la fel, practic, îmbracă toată planeta. Hirschmann Automotive, pot să spun că a implementat un sistem de management, cei din headquarter din Austria îl învață în România, pentru că este mai sus decât îl aveau. Pirelli este un alt exemplu foarte bun, Takata este un exemplu de succes. În România, poate nu se cunoaște că este cea mai mare companie, Takata, din Europa și are cel mai bun Kaizen din Europa. Japonia este țara cu cea mai mare tradiție în sistemul Kaizen, iar avansul tehnologic care uimește la tot pasul este în mare măsură rezultatul aplicării îmbunătățirii continue. Sunt abordări largi în Japonia și în domeniul companiilor de stat. Poșta, căile ferate, de exemplu, sunt practică Kaizen. De asemenea, anumite ministere, de exemplu, în zona învățământului, aplică Kaizen în domeniul acesta de servicii publice. Poți vedea cel mai bun management vizual ca tehnică din managementul Kaizen pe peroanele din Tokyo, Kyoto, unde circulă Shinkansen, unde sunt trenuri din 3 în 3 minute și totalul întârzierilor pe un an de zile ajunge la 1 minut sau 2 minute, pentru care dânsii își cer scuze. Există manageri români care au curajul implementării sistemului japonez, iar rezultatele sunt vizibile chiar din primele faze.